Salutare, sunt Gabi și bine la seria de survival, se va numi Gabi's World. Da, și chiar n-avem 200 de abonați, dar avem 18 și da, v-aș ruga să apăsați pe butonul de like pentru mai multe episoade. Stai o secundă. Vreau să pun asta de mult. Sper să fac seria asta de Survival World. Avem o lemn pe aici. O să ne facem o casă mai întâi, una mică. Da, iepuri în Minecraft. What? Dar tu dai seama cum fugăște? Poți să... Iepuri? Asta în... Mă, dar cum fuge? Cred că îmi dă prea mic. Eu face casa. Sunt cam puțin. Vom face sau nu vom mai avea nevoie. Deja avem nevoie. Dar mor, porcule. Tu ești bucată. Nu avem nevoie de ce. Level. Vrem și mâncare. De când porcul nu dă absolut nimic. Vom face casa aici. Avem una. Facem de 4. 1, 2, 3, 4. Și aici. 1, 2, 3, 4. Ok. Consumat o lemn. Mai luăm. Ăsta ne-a ajuns. Până a căzut. Mai avem aici, jos. Da, și v-am zis, sper să fie apreciată chestia asta. Am mai și un alt episod de Survival Game și am pierdut și tot aia nu se mișcau pe... Nu știu, era o problemă cu serverul. Și eu nu știam chestia asta și de asta încercam ca prost să filmez de 15 ori. Și mi ieșea. Și se termină mai încolo chestia asta cu repararea serverului. Aici va fi ușa unde se intră.
nu facem doar așa. Și acum ne facem de-astea, unelte. Să luăm niște piatră. Mai ne trebuie încă puțin și cam atât. Nu mai trebuie cablul ăsta. Asta aici, ne facem de la cop. Și cam atât cu acest episod. Cred că a fost cam scurt, dar nu. Eu am fost Gabriel 56 și ne vedem data viitoare. Pa!